Hey guys, astăzi ne vom juca Volleyball Legend. Să sperăm că mai știu să joc ca lumea. Deci, da. Din păcate, iarăși vom juca fără Andrei. La partea bună va fi că în săptămâna viitoare ne vom juca cu el. Hai că de Paște. Bun. Hai că joia. Deci m-a arătat pe mine. Ok, hai să vedem dacă mai știu să joc. Da. Deci n-am apucat. N-am apucat să fac cine știe ce. Bun. Și la final de videoclip aș avea o surpriză pentru voi. Dar nu vă zic acum. Dar o să fie un fel de giveaway pentru lunea viitoare. Nu lunea viitoare, că o să trebuiască... Sau bă, da, lunea viitoare, că că avem vacanță. O să vă facem o surpriză eu cu Andrei. Decât 100 de Robux. O să fie cadoul. Și o să vorbesc și cu el pe tema asta. Bine, o să vadă și el episodul, adică, na. Cu mai mult la el mă inspir câteodată. Mai mult de la el mă inspir, așa că... De ce avea așa? Da, 2 pe 1. 2 pe 1. Iau la mine 2 pe mâine, 2 pe 1. Dildo, gol. Bun. Și la episodul de azi, din păcate, chiar îmi pare rău că nu jucam și cu Andrei. Da, asta este. Acum am ce să fac. Și peste 2 zile m-am filmat și cu Andrei. După aia vreau să mă uit. Ia stai. Nu stai că mă uit acum câți abonați am. Stați așa să-mi bag aici. Ai mă, mi să încarc o dată. Așa, să-mi bag și aici YouTube-ul. Uitați. Bami. Dildo. Acum hai să intrăm. Bam. Și avem... avem 14 abonați! Bine. Da, și la 20 de... Sau nu, hai la 20. Da, așa. Da, așa să vă cam că nu mai trebuie. Mai ne trebuie 16. La 20, 116, 6. Și la 20 de like-uri, de subscribe, de follow-uri, așa. Normal mă găsesc cuvintele. O să facem un giveaway, să zic așa. De 100 de cum se zice, Robux. O să vă zic la final. Și oricum, acest videoclip va fi de vreo câteva minute, nu vreau să fie așa lung. Da. Că o să vreau să vadă și Andrei și să aibă și el timp să vadă. Că na. Ce a fost? What? Oh shit. OMG, ce prost poate fi asta cu level 60. Era să zic o prostie. Ia uite bă ce proști am în echipă. Deci level 16 nu apără deloc. Eu sunt la 2 metri de el, da. El... Dildo. Ia uite bă ce proști. Bă, n-ai cum. Dar tot să bagă, bă. Don't need. Bă, sincer, guys, o să-mi fac și un canal
de YouTube în engleză, cred. Dar până atunci mai e ceva. Că nu prea știu eu așa engleză, dar asta o să fie surpriză când o să fac. Și când o să fac, o să fie ca lumea, sperăm. Bun. Și cred că în afară de nu știu mă cum se numește, nu, volei, aș vrea să mai ne jucăm și de data asta. Nu am mai jucat de câteva episoade. Murder vs. Sheriff. Bun. Deci, e bat. Da. Am uitat să sar mai întâi. Și de-aia. Dildo. Bă, n-ai cum. Mă, ce, bro. Don't lump, bro. Bă, ăsta comentează care are level 16. Ha, cât are ea? 16, da. Fruity fresh. Băguți. Dildo. Și me chiarano barbacines. Sări! Am sărit, am băgat-o în nici nu știu ce. Când după aia am făcut-o de oaie. Bam! Dar ce mă gândești, dă-l acolo de joc. Bun, deci la filmare momentan avem 7 minute, bun. Și bun. Acum hai pe Murder vs. Sheriff. Jucăm un match 2 și apoi gata. O să vă zic și surpriza. Da. O să vedem. O să vedem când o să ne încadrăm în timp. Că dacă nu facem săptămâna până să termină vacanța, de Paște nu prea cred că o să fac. Nu cred că o să fac 20 de abonați. Bă, să vă zic de acum surpriza. Nu vă zic. Să vorbesc cu Andrei pe tema asta de surpriză. Că nici bine nu intru pe server că fac hey, for me you are a big fan. Oh shit. Nu m-a jucat tata așa de serios că te bat. Ma, ce luam. Dildo. Bă, cum? Da. Deja îmi vine să-mi bag ceva în el de joc. Mamă, ce-am dat la ochiar! La ochiar i-am dat. Cred că i-am făcut mare gaură. Mai ceva ca la apel. Oh, shit. Mă, ce? Ai intrat în cuțitul meu. Și a murit. Bun. Și da, cred că ăsta va fi ultimul match și primul și ultimul match. Bă, n-ai cum! Deci îmi trage, zici că suntem la curtea de apel. Tripi, tropa. N-ai cum, bro! N-ai cum! Hacker.
Hacker, eu îl dau pe ăsta hacker. Shiton, copile, Shiton. Scuzați-mă că sunt cam toxic, dar... Hai să-l vedem. Cine stare băiețe și asta. Băi! Ai văzut? Caca. Măi, dacă eu câștig... Ură jocul ăsta de fiecare dată. Bun, acum hai să vă zic surpriza mult așteptată, cred. Și la 20 de abonați vom face un giveaway cu 100 de Robux. Și cine face la un short de-al meu sau de-al un short, nu știu neapărat short, video, cine are cele mai multe like-uri numește din partea mea și a lui Andrei câte 50 de Robux, adică 100. O să vedem dacă Andrei va fi de acord cu această decizie, dar cred că da. Și ăsta a fost episodul de azi și ne vedem la următorul. Pa!